Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din De Vorbă cu Asociațiile. Astăzi l-avem invitat pe Vali din partea BEST București. Vali, spune-mi, te rog, de la ce vine BEST? Salutare! Ok, BEST vine de la Board of European Students of Technology. Se numește asociația la nivel internațional, așa se numește, și de acolo vine BEST. Dacă vrei pot să-ți fac un puțin background, cam cum a apărut numele ăsta și când. Chiar te rog, chiar sunt curios de unde a apărut BEST și ce faceți voi, mai exact. Ok, e o poveste foarte interesantă. E cumva o parte asta de istorie în asociația noastră. Ideea e că prin 1988 era o asociație care se numea European Association of Universities, EAU, și erau câțiva oameni de la mai multe universități din Europa care se întâlneau și încercau să facă proiecte pentru studenți, încercau să permită studenților să studieze în alte țări și să convingă cât mai multe universități să predea și în engleză, nu doar în limba lor. Și chestia asta a evoluat destul de mult și până la urmă ei au decis că vor să îi schimbe numele, fiindcă numele ăla nu prea îi mai reprezenta, și așa s-au gândit la BEST. Ok. Acum, dacă e să luăm BEST București în principal, dacă ar fi să te rog să descrii asociația în 3 adjective, 3 substantive, 3 cuvinte diferite, care ar fi alea 3? Ok, inovare, spirit și cred că safe zone. O să trișez puțin și o să pun ceva în engleză cu creativ, mă spără că un cuvânt. În română nu știu cum e spune exact. O expresie mai mult. Da. De la ce crezi că e acest safe zone? De ce l-ai ales pe acesta? Pentru că nouă, de când intrăm în asociație și cum descoperim și pe parcurs, ni s-a prezentat modul ăsta de aici intrați, puteți să încercați oricâte chestii vreți, faceți lucrurile în stilul vostru, nu vi se impune o anumită metodă, învățăm împreună, construim împreună și facem o grămadă de lucruri care, să zicem așa, seamănă destul de mult cu ce fac și oamenii într-o corporație când conduc proiecte, când vor să lucreze în echipă și așa, doar că noi le experimentăm acum și cumva ne și distrăm făcând chestia asta. Și e un fel de sandbox, o cutie cu nisip în care experimentăm chestii fără să aibă neapărat urmări. Ok, deci e un fel de trial and error în care poți să greșești și nu te penalizează nimeni. Exact. Bine, discutabilă chestia asta, depinde cât de tare greșești, mă gândesc. Da, mai avem noi o vorbă, că primele 999 de greșeli se iartă. Și la cea cu numărul 1000 ce se întâmplă? Până acum nu s-a ajuns acolo, dar cred că nu se întâmplă mare lucru dacă se ajunge nici acolo. Au fost 999, acum una cu numărul 1000, s-a întâmplat. Spune puțin despre BEST București. Ce faceți voi ca și asociație concret? Și unde sunteți prezenți? Ok, poate că pe parcurs o să mă leg puțin și de asociație la nivel internațional, că are cumva legătură. O să ajungem și acolo. Noi în București suntem din 1995, grup BEST, s-a format în cadrul Universității Politehnica și orice grup BEST are nevoie să fie creat într-o universitate tehnică. Ne ocupăm cu evenimente pentru studenți mai ales de la facultăți tehnice, cu competiții inginerești, hackatoane, cursuri BEST. Avem câteva evenimente tradiționale pe care le organizăm în fiecare an. Le organizam în funcție de cum se poate. Și da, cam asta, nu știu. Poate poți să-mi pui tu câteva întrebări mai specifice. O să ajungem la partea asta. Ai menționat de faptul că este în prezent în orice universitate tehnică. Discutam înainte de faptul că nu există un board național BEST, dar în ce orașe mai sunteți prezenți ca și filiale locale? Ca o mică clarificare, nu e neapărat în orice universitate tehnică. Orice universitate tehnică poate să aibă un grup BEST. Ok. În România suntem prezenți în Cluj, Brașov, Timișoara, Iași și București și mai este un grup și în Chișinău, pe care noi îl considerăm tot ca parte din BEST-ro. Și colaborăm destul de mult, ne întâlnim și mai sunt grupuri BEST și în alte țări din Europa, în total 93 în 34 de țări. Ați colaborat până acum cu vreun grup BEST în afara țării?
Depinde la ce nivel ducem conceptul ăsta de colaborare, pentru că noi acum, mai ales pe online, e destul de ușor să avem call-uri și ne mai întâlnim, discutăm lucruri, cerem sfaturi unii de la alții și ne întrebăm voi cum ați făcut asta, voi cum procedați în situația asta, vreți să ne întâlnim și așa. Colaborat la nivel de organizat un eveniment împreună e destul de greu. Deci chestia asta nu prea se întâmplă de obicei. Ok, dar așa ca să luăm puțin despre BEST, care e scopul vostru final? Ce vreți să atingeți voi la final de zi ca și asociație? Ce impact vreți să aduceți în facultăți? Ok, foarte bună întrebare. Pot să zic că noi prin ceea ce facem încercăm să aducem studenții mai aproape de partea asta de cât de fain e de fapt să fii la o facultate tehnică și să faci și alte lucruri în afară de materiile care se predau la facultate, tot felul de competiții prin care studenții își pot dezvolta și skill-urile de prezentare în afară de cele tehnice și mai ales la nivel intern organizăm destul de multe traininguri și cumva ne axăm foarte mult pe membrii noștri și pe faptul că vrem să-i dezvoltăm destul de mult, să își dezvolte abilitățile de leadership, de comunicare, de lucru în echipă, care sigur le vor fi de folos mai târziu. Ok, ai menționat acum de membri. Ce înseamnă să fii un membru BEST? Cred că am auzit de la o cunoștință din Brașov, un bestan, e corect? Da, bestan. Ce înseamnă să fii un membru BEST? Pot să zic din experiența mea, fiindcă clar n-are o definiție predefinită și Chiar te rog. ce simte fiecare membru, dar eu am venit la facultate anul trecut, sunt în anul 2 și eram cumva al nimănui că am venit din Olt la facultate la București, nu cunoșteam pe nimeni, am auzit anunțuri despre faptul că se fac înscrieri în asociații, ca la orice început de an universitar și pur și simplu a fost prima și singura pe care am încercat-o și când am intrat am fost uimit. Cumva, la început părea ireal că oamenii ăștia nu știu de ce sunt așa prietenoși cu mine și nu știu de ce vor să mă atragă, dar până la urmă n-au avut un scop să mă atragă, pur și simplu așa fac ei și așa facem noi în asociație. Cumva toată lumea e prietenă cu toată lumea, ne înțelegem super bine și ne ajutăm și învățăm unii de la alții și mi s-a părut fascinantă partea asta de poți să lucrezi într-o echipă, sunt oameni care spun din experiența lor și cum s-a organizat evenimentul anul trecut și te ajută să-l organizezi tu anul ăsta și poți face o grămadă de chestii la care nu te-ai fi gândit. Ai menționat de experiența ta. Cum ai ajuns tu președinte BEST? Ai zis că ești membru de un an. Care a fost drumul tău pe scara leadership-ului? Ok, pot să spun cam care a fost drumul meu prin BEST. Am intrat în toamnă anul trecut. Am aplicat pentru a fi parte dintr-o echipă care organiza un hackathon. Trebuia să se întâmple în martie, dar din păcate a fost amânat. Și am fost pe poziția de PR. Eu trebuia să fac promovare pentru acel hackathon. După care, în carantină, noi ne-am desfășurat încă activitatea, am încercat să ne adaptăm cât de repede am putut la mediul online și am aplicat ca și coordonator pentru o revistă de noastră internă în care scriem tot felul de articole și mai amuzante, mai informative, în care explicăm ce se mai întâmplă prin BEST. Okay. Mi-a plăcut foarte tare să coordonez revista și proiectul ăsta și după ce am scos un număr împreună cu oamenii din echipă, mi s-a părut că e foarte tare să faci chestia asta și să ai anumiți oameni aproape cu care să lucrezi. Iar vara, când s-a organizat AG-ul nostru, așa se numește, adunarea generală, unde se alege board-ul, pot să spun că nu eram neapărat hotărât și convins că o să fac asta. Intrasem mai mult să văd cum se desfășoară și cum candidează ceilalți oameni, fiindcă mi se părea fascinant să vezi oameni care își au o responsabilitate pentru un an, care e destul de mare. Și în timp ce oamenii deja au început să candidaturile și oamenii își spuneau discursurile și lumea le punea întrebări de ce vor să facă asta și așa, a venit poziția de președinte și a fost un impuls în care am zis candidez. Și de acolo am ajuns aici. Super tare, felicitări. Da, chiar mi se pare curios, adică ai trecut direct de la coordonator de proiect la poziția de președinte. E un pas destul de mare. Cum te-ai simțit în primele săptămâni de mandat? Cum te simți acum cu experiența asta? Ok, în primele săptămâni de mandat, nu știu, a fost destul de interesant. O grămadă de lucruri pe care le afli pe parcurs, o grămadă de lucruri pe care trebuie să le faci și trebuie să
te pui la curent cu toate lucrurile, fiindcă, cum ai zis și tu, trecerea de la coordonator de la un singur proiect la președinte de organizație e destul de mare, mai ales că avem destul de mulți membri și probabil că prima mea frică atunci era să nu dezamăgesc pe cineva. Și cum mă simt acum, pot să spun că am prins mult mai multă încredere în mine și în oamenii din jur și, nu știu, chiar îmi place ceea ce fac, adică nu am fost niciodată fan facultate și atât, să dau 100% pentru facultate și mi se pare că e ceva ce va fi util mai târziu, dar nu e pe primul loc și chiar îmi doream să am ceva motiv adevărat pentru care să mă trezesc în fiecare zi. Foarte frumos zis, bravo frate, bravo. Chiar mi-a plăcut cum ai formulat-o. Dacă ar fi să... E o experiență scurtă pe care o ai, dar cred că sunt multe care s-au întâmplat acolo. Eu am prins o teorie din experiența mea de asociație și după ce am aplicat-o în viața de zi cu zi. Din greșeli înveți cel mai tare. Poți să-mi spui care a fost cea mai mare greșeală din care ai învățat cel mai mult? Din nou, o întrebare bună. Nu știu dacă aș considera-o neapărat o greșeală. Probabil că unii ar considera-o, dar eu nu sunt sigur. O să vorbesc despre faptul că, la început, fiind destul de entuziasmat de tot ce se întâmplă aici și că erau oameni care îți explicau ce trebuie să faci în orice te băgai, aveam impulsul ăsta să mă bag în orice și în toate chestiile. Apărea un call pe adresele de mail ale asociației. Hei, se caută responsabil pentru chestia asta. Aplicam. Se caută responsabil pentru chestia asta. Aplicam și acolo. Se caută membru în echipa asta. Aplicam și acolo. Și nu m-am gândit că chestia asta poate să-mi ia destul de mult timp. Iar pe lângă timp pe care să zicem că îl rezolvam, era faptul că nu puteam să dau 100% în toate și ajungeam ca pe unele să nu le duc până unde îmi doream și să nu ating ceea ce voiam cu ele. Dar dacă asta este una dintre greșeli sau una dintre momentele în care ți-ai dat seama că, să-ți asumi prea mult, totuși, nu avem 48 de ore pe zi, care a fost provocarea cu care te-ai întâmpinat cel mai des sau cea mai mare provocare cu care te-ai întâmpinat? Singura care vine în cap acum și care probabil chiar a fost cea mai mare, dar nu știu, mi se pare că s-a vorbit destul de mult despre chestia asta deja, e trecerea asta în online și modul în care se desfășoară toate lucrurile, fiindcă asociația avea un mod în care oamenii organizau chestiile și se simțeau și la fiecare ședință și întâlnire și a trebuit să reproducem chestia asta cât de bine putem noi pe online și probabil că asta a fost cea mai mare provocare și încă este, dar nouă ni se pare că se îndreaptă în direcția care trebuie. Băi, mă bucur să aud. Acum că ai menționat de partea asta de trecere în online, știu că BEST are un proiect numit Școala de Vară, ceva, cursurile de vară, Academia de Vară, un schimb de experiențe între membrii BEST din alte țări. Nu sunt 100% corect, sigur dacă asta e formula corectă sau dacă sunt cu studenți din afara BEST-ului. Dacă poți să ne explici puțin proiectul ăsta și cum îl organizați voi pre-pandemie. Da, sigur. Proiectul ăsta probabil că e unul dintre cele mai iubite de toți membrii BEST și îl organizăm cu foarte mare drag. E vorba de cursurile BEST, care se întâmplă în fiecare grup BEST din toată asociația la nivel internațional și fiecare grup BEST are un sezon, adică un anotimp în care organizează cursul. Noi ne-am ales vara și de atunci organizăm mereu un curs de vară BEST, pe care îl promovăm, cum ai zis și tu, atât membrilor celorlalte asociații BEST, dar și studenților care nu sunt în BEST. Dar și, de exemplu, la cursul respectiv ce se predă? Se dau materii formale sau chestii non-formale, gen leadership, public speaking, chestiile astea de care ai nevoie în viața de zi cu zi profesională? Pot să zic că ambele, fiind atât de multe grupuri BEST care organizează cursuri în fiecare an, temele sunt destul de ample și e o gamă foarte variată din care poți alege la care să te înscrii. Sunt cursuri și mai pe știință sau pe cum să dezvolți un oraș inteligent sau o mașină inteligentă. Sau sunt cursuri mult mai informale, de exemplu cum să faci bere sau cum să faci pizza, care probabil că a fost într-un grup BEST din Italia cel mai mult, ca sigur. Ok, și stătea o săptămână sau cât durează proiectul pentru a învăța să facă pizza perfectă sau era doar o anexă a cursului? Cursul de obicei durează de la o săptămână până la 10 zile și în zilele au câteva ore de academic în care se predă
materia respectivă. Probabil că ei nu făceau doar pizza, ci mai multe chestii. Și mai au și o perioadă de weekend trip în care studenții care s-au înscris la curs sunt plimbați în țara respectivă și au destul de multe activități din astea fan. Și cum achitau, adică mă gândesc că sunt niște costuri incluse. Costurile erau suportate de către asociații sau de către participanți? Nu, cursurile au cazare asigurată și masă asigurată de o organizație și ei trebuie să plătească cumva orele acelea de academic care sunt cumva per total tot evenimentul. E o singură taxă care se plătește de la început și apoi nu se mai cere niciun ban, dar trebuie să-și asigure transportul până acolo. Ok, deci tu trebuie să plătești o taxă de proiect și transportul. Cam, să zicem, de exemplu, dacă eu aș vrea să plec într-un summer school din ăsta, când ne ajută să treacă pandemia, o să se deschidă granițele și o să poată fi făcut acest proces de mini exchange. Care ar fi costul pentru mine ca și student să plec într-un astfel de proiect? Asta depinde de la țară la țară, adică țările sunt cumva pe categorii și dacă ești într-o țară mai dezvoltată, probabil că prețul e un pic mai mare, iar dacă ești din România, prețul e un pic mai mic. Ok. Nu sunt sigur de un preț general, dar pot să zic că, nu știu, variază undeva între 30-60 de euro. Sper să nu mă înșel. Informațiile astea le găsim oricum pe site-ul cursurilor BES dacă... O să lăsăm niște site-uri în link-urile din descrierea videoclipului pentru cei dornici să se înscrie pentru anul următor, să aibă de unde să-și ia materialele acestea. Acum, ce ați făcut voi când a venit starea de urgență? Cum v-ați mulat? Ok. Da, atunci, cum ți-am spus, eu eram în echipa de organizare a unui hackathon de 24 de ore, care se numește BESTEM, Best Engineering Marathon, și trebuia să strângem 150 de participanți la el. Acesta s-a amânat până în toamna asta, când s-a organizat online și cumva evenimentele care nu s-au putut amâna a fost nevoie să le anulăm, fiindcă erau evenimente la care trebuia să ne strângem fizic o grămadă de oameni. Proiectele interne și echipele care lucrau la chestii interne de dezvoltare abilităților pentru membri au continuat normal, doar că online. Am avut training-uri, am avut o grămadă de discuții cu membrii mai vechi în care încercam cumva să motivăm membrii din organizație și să ne povestească din experiențele lor și mi-a ajutat pe ei să fie în best. Și acum, pe vară, după ce s-a ales noul board, ne-am făcut un plan care să includă cât de cât partea asta de online și să fim pregătiți pentru orice. Ok. Și ce conține? Adică care e în mare planul respectiv? Dacă poți să ne spui, bineînțeles. Da. Păi noi, oricum, în fiecare an, atunci când se schimbă boardul la asociația noastră, ne facem un plan anual care include evenimentele pe care vrem să le organizăm și obiectivele pe care vrem să le atingem. Și ne-am gândit la evenimente care se pot organiza în online și la care virusul nu ne-ar putea pune nicio piedică din punctul ăsta de vedere. Și acum urmează să le organizăm. Unul deja l-am organizat, fiind hackathonul pe care l-am ținut online. Urmează competiția noastră. Cum a fost? Cum s-a desfășurat acest hackathon? Hackathonul s-a desfășurat foarte bine. Chiar nu ne așteptam să meargă atât de bine. Echipa s-a descurcat foarte bine. Am avut o echipă întreagă care se ocupa de chestia asta pe lângă membrii LBG-ului. Ca o mică clarificare... Așa pe scurt, ce trebuia să facă participanții de acolo? Mă gândesc că trebuia să facă un anume task. Care era acela? Ce trebuia să codeze ceva, să facă o combinație între un cod și un proiect fizic, un roboțel care să meargă pe senzor de lumină, o chestie de genul? La hackathon am avut 5 parteneri care ne-au fost sponsori și la acești 5 parteneri fiecare oferea o probă, iar participanții se puteau înscrie la partenerul la care doresc, adică la proba la care doresc. Ok. Și fiecare partener a propus o probă, iar participanții trebuia să rezolve proba respectivă. Spre exemplu, la Ubisoft a fost o probă de creat un joc. La Adobe a fost o probă de creat o aplicație de călătorit pe pandemie. Ceva de genul. Nice.
Nice, nice. Și care au fost premiile acestui hackathon? La fel, fiecare sponsor a oferit ce premii a dorit. Majoritatea au fost sub formă de cupoane valorice, pentru că acestea puteau fi folosite cel mai ușor în mediul online și oamenii puteau să-și cumpere orice doreau cu ele. Au mai fost și premii fizice pe care le-am livrat noi, dar ne-am gândit că, probabil fiind online, e mai greu și cu livrarea premiilor și cel mai ok decât să le oferim un anumit premiu e să le acordăm ocazia să-și cumpere ce doresc ei. Foarte tare, foarte tare. Ai zis acum de parteneri, chiar sunt curios. Care sunt partenerii de bătaie lungă, de lungă durată ai BES București? Noi avem cumva parteneri anual, dar n-au rămas neapărat pe o foarte lungă durată. În fiecare an avem parteneri anuali care vor să ne sponsorizeze și să ne fie alături la evenimente. Unul dintre ei este Electronic Arts, EA, cu care vom organiza și un hackathon în primăvară, tot online, din păcate, pentru că și acesta a fost amânat. Păi, cum vă văd pe voi partenerii voștri și care e scopul vostru, scopul lor când se parteneriază cu voi? Mă gândesc că vor să vă ajute, să vă sprijine, să... Chiar sunt curios ce zic partenerii voștri. Ce ar zice dacă i-am întreba în seara asta, bă, ce părere aveți despre BES București? Partenerii sunt și unul dintre cei 3 stakeholderi ai noștri, acestea fiind partenerii, universitatea și studenții. Și nu pot să zic că e neapărat greu să atragem parteneri atâta timp cât e o situație de win-win. Adică ce facem noi e să facem legătura studenților cu următorii angajatori, acestea fiind companiile care ne sponsorizează pe noi și sunt companiile din area asta de tech. Legat de ce ai zis tu, că ce ar spune companiile atunci când le-ai întrebat ce cred ele de best, pot să zic că ca un outcome de la hackathonul care tocmai s-a întâmplat în toamnă, chiar au fost foarte mulțumiți și ne-au spus că li se pare că s-a întâmplat destul de profi și n-au existat probleme. Mai exact, ce facem noi e să aducem studenții aproape de companiile care vor să recruteze și noi le oferim companiilor asta, oportunitatea de a ajunge mai ușor la studenți și de a avea prezentări pentru ei, de a crea un mediu cât mai interesant și cât mai interactiv prin aceste competiții, prin hackatoane, prin ce organizăm. Deci oarecum vă văd locul unde pot să vadă viitorii angajați în cadrul companiei lor și unde vin să facă headhunting-ul de viitori interni, ceea ce e super mișto. Au fost cazuri în care companii au angajat foști membri ai asociației sau au venit cu deschidere către voi, bă, uite, aveți persoane pe care să le luăm în internship la noi în cadrul EA Games sau Ubisoft sau Adobe sau cu cine lucrați voi. Sunt sigur că chestia asta s-a întâmplat, probabil. De când am intrat eu în asociație, nu pot să dau un caz specific, dar da, adică dacă companiile știu că noi suntem interesați de partea asta și aflăm și mai ușor de companiile care recrutează, având destul de mulți parteneri și lucrând cu ei, ne e și mai ușor să aflăm de oportunitățile pe care le oferă ei. Mă bucur să aud asta. Acum am vorbit despre, ai zis că aveți 3 stakeholder principali. Am dezbătut subiectul companiilor, ne bucurăm că sunt alături de voi și sper să vă sprijine cât mai mult posibil și cât mai bine posibil. Să vorbim despre cel de-al doilea, care este facultatea / universitatea. Cum vă vede pe voi universitatea? Din păcate, anul ăsta nu am reușit să păstrăm cumva o legătură strânsă cu universitatea, pentru că, desfășurând totul în mediul online, cumva nu mai avem atât de multă legătură cât aveam pe mediul fizic. Pot să spun că un grup BES nu poate să existe dacă nu e în cadrul unei universități, deci cumva pleacă de la rădăcină chestia asta și nu avem pentru cine să organizăm evenimentele și activitățile dacă nu sunt studenți într-o universitate. Relația dintre noi și universitate este una foarte bună. Câteodată organizăm și evenimente strict legate de implicare în educație, în care luăm input și de la oficialii facultății
și întrebăm cam de ce ar avea nevoie studenții, să afle și să învețe. Ok, uite, e un subiect puțin nu neapărat dureros, ci mai mult sensibil din zona asta de asociații și am întâlnit câteva asociații care au ajuns niște puncte în care au trebuit să pună piciorul în prag. Vi s-a întâmplat vreodată ca vreo entitate în afara asociației să ceară să faceți un lucru care nu se aliniază cu linia și cu setul de valori al BEST? Să mă gândesc. Probabil că mai sunt anumite entități, pot să zic că poate companii sau alte asociații Aș sau prefera grupuri să nu care... menționăm cine sunt, că știm deja, dar chiar sunt curios dacă vi s-a întâmplat. Știi? Pentru că știu istorii în care s-a întâmplat și chiar sunt curios dacă ați pățit și voi asta. Lucruri grave care să ne afecteze în vreun fel sau în care să se întâmple ceva destul de grav nu s-au întâmplat din câte știu. Probabil câteodată se mai propun evenimente la care nu putem lua parte fiindcă nu se aliniază cu viziunea noastră. Da, nu știu dacă au existat poate înainte să intru în asociație. Mă bucur că noi am avut parte. Sunt câteva exemple în care unei asociații din cadrul unei anumite universități s-a promis de către entitatea Y, i s-a cerut de fapt să facă un anumit lucru și nu au putut să facă chestia asta pentru că nu era etic. De asta mă bucur că nu ați avut parte de această întâmplare și felicitări că luați decizia de a nu vă implica în ceva ce nu se aliniază cu valorile voastre. Că tot ai menționat. Care sunt valorile unui bestan? Valorile unui bestan? Da. Ok. Nu le avem neapărat definite undeva, dar după ce ne ghidăm noi e spiritul care nu e ceva pe care poți să-l definești, e ceva pe care îl simți. Adică, pur și simplu, oamenii care își doresc să lucreze într-o echipă, își doresc să ajute atunci când pot și să primească ajutor, să nu fie încăpățânați. Oamenii care știu și să se distreze, dar și să lucreze și care nu uită niciodată de partea asta fun și de cât de bine ne simțim împreună. Cam, cred că așa, în linii mari, așa s-ar încadra spiritul bestan. Foarte tare, foarte tare. Dacă ar fi să întrebăm vreun membru de board, vreun membru din echipa ta, ce ar zice despre experiența lui? Cum și-ar vedea el experiența în cadrul echipei tale? Destul de greu să mă întreb pe mine. Atunci stai să reformulez. Ce fel de președinte ești? Cum te vezi tu ca și președinte? Unul foarte vizionar sau unul foarte tehnic? Nu știu dacă se exclud neapărat, adică dacă m-ai fi întrebat separat, probabil aș spune că mă încadrez în amândouă. Da, chiar, nu știu, pot să zic că sunt tipul vizionar, dar întotdeauna încerc să-mi aduc aminte de faptul că e mult mai important să îți dai seama cum se simt oamenii care lucrează lângă tine și cum îi face pe ei să se simtă proiectul la care lucrăm și nu neapărat doar scopul final. Pentru că se poate întâmpla ca prin destul de multă muncă să atingi scopul, dar oamenii la sfârșit să nu se simtă cum ar trebui să se simtă după un proiect dus la capăt și probabil asta e cel mai important lucru. Să ții minte că contează mai mult cum se simt oamenii atunci când lucrează într-o echipă decât care e scopul. Ok, deci experiența membrilor este pe primul loc. Foarte frumos. Ce își dorește BEST să facă pe viitor? Pot să spun că noi inovăm în continuare, nu ne oprim niciodată din inovat. Anul ăsta vrem să venim cu cel puțin un concept nou de eveniment, care de obicei nu se întâmpla și e mai mult pliat pe partea de online. Și probabil că abia așteptăm să se termine toată pandemia și să putem să ne desfășurăm din nou și activitățile fizice, care erau destul de distractive și aveau un mare aport în motivarea membrilor. Ok. Aveți întâlniri, aveați
înainte de starea de urgență, de COVID, de tot ce trăim în zilele de astăzi, întâlniri cu toate comitetele locale BEST din România? Vă vedeați toți la un loc, făceați o conferință, o mare petrecere, o zi după aia de discuție elevată despre ce trebuie să se întâmple cu asociațiile? Da, se întâmplă destul de des. E foarte, una din ele este foarte interesantă pentru că se întâmplă pe vară de obicei, atunci când după ce se alege bordul nou în toate grupurile, aceștia au parte de traininguri împreună, pe partea de leadership și de ce au nevoie ca să ducă anul de bord la final. Ne mai întâlnim și atunci când avem de discutat despre evenimente la care lucrăm împreună. Unul ar fi competiția noastră de inginerie pe care nu o desfășurăm doar în BEST București, ci probabil mare parte din grupurile BEST iau parte la ea, care are o fază locală în fiecare grup BEST, apoi sunt faze regionale care sunt pe țară și câștigătorii de la faza regională se întâlnesc într-una din țările în care e un grup BEST pentru faza finală. Și atunci când lucrăm împreună pentru faza regională ne întâlnim destul de des și discutăm. Super tare! Când a fost ultima dată? Adică, mă rog, cred că în fiecare an merge adică grupul BEST România, o echipa BEST din România să se ducă în străinătate, să fie într-o competiție cu celelalte locale din afara țării, din Europa. Se întâmplă asta de an? Competiția se întâmplă an de an, cu structura asta piramidală cu 3 faze, dar noi organizăm pentru studenții din universitățile noastre, nu pentru membrii BEST. E o competiție externă și nu sunt sigur dacă anul trecut sau cu 2 ani, echipa care a câștigat la faza de pe București a ajuns în finală. Super tare, felicitări! Deci, și ca membru BEST, tu nu poți să participi în competiția asta, nu? Nu, motivul e că noi participăm activ la organizare și știm cumva care ar fi probele prin care trec participanții și n-ar fi corect. E exact ca la campaniile alea de la compania de băuturi carbogazoase X sau chipsurile Y. Știi, prietenii și familia nu pot participa pentru că ei știu ce se întâmplă. Da. Chiar sunt curios. Care e procesul de recrutare al vostru? Cât durează? Zicem că eu, Istvan, vreau să intru în BEST București la următoarea recrutare, că probabil că nu recrutați în fiecare zi, până când îmi dați răspunsul, ești admis sau ne pare rău, nu ne potrivim sau încearcă la altă recrutare? Organizăm recrutare de 2 ori pe an, o dată primăvara și o dată toamna, atunci când se fac înscrieri la facultate pentru boboci. Și procesul nu e neapărat unul îndelungat, poate că la alte asociații poate să fie mai îndelungat. Durează în jur de o săptămână și ceva. Prima dată, tu, dacă vrei să te înscrii în BEST, completezi un formular în care ne dai câteva informații despre tine și despre cum ești ca persoană. Apoi o să fii chemat la un interviu personal, unde o să discuți cu unul sau poate 2 membri de la noi și tot pe partea asta de cum ești tu ca persoană și cum lucrezi în echipă și pe abilitățile tale de comunicare. Iar apoi, dacă treci de etapa asta, o să fii chemat la un interviu de grup, unde o să fii împreună cu mai mulți aplicanți care au trecut și ei de interviu de grup și trebuie să lucrați în echipă o oră la un anumit proiect și la sfârșit sunt anumite prezentări. Iar după chestia asta te sunăm și să-ți spunem dacă ai intrat sau nu în BEST. Deci luați partea de soft skill, după aia partea de hard skill și apoi teamwork-ul. Exact ceea ce faceți voi în asociație. Să vedeți cât de mult se potrivesc oamenii cu asociația. Vorbim tot așa de membership și de oamenii care sunt în asociație. Care sunt condițiile prin care un membru nu mai face parte din asociație, nu chiar prin voința lui, adică nu zice, de azi ne strângem mâna, salut, când ne vedem ne pupăm, ci înțelegi la ce mă refer. Da, pot să zic că chestia asta se întâmplă foarte rar spre deloc. Nu știu nicio poveste de genul ăsta, cel puțin la noi, în BEST București. Și da, la noi chiar nu s-a întâmplat. Probabil că nu știu ce ar trebui să facă, habar n-am, să păteze imaginea organizației atât de rău încât să existe probleme la nivel cu universitatea și așa mai departe. Chestiile astea nu prea se întâmplă pentru că nu intră nimeni cu gândul ăsta în BEST. Și
nu poate să stea atât de mult undercover, să zicem așa. Deci asta nu prea se întâmplă. Cei care sunt puși pe hate se disipă din interviu personal, mă gândesc. Probabil. Cum a fost interviul pentru tine când ai intrat în asociație? Wow, foarte interesant. Cred că a fost primul meu interviu, că veneam de la liceu unde n-am avut parte de așa ceva și n-am avut nici vreun interviu de job până atunci, deci a fost chiar interesant. Mă așteptam să fie poate mai tehnic și să îmi pună foarte multe întrebări la care nu știu să răspund, dar toate întrebările erau despre mine și despre ce aș face în o anumită situație, să-mi imaginez un anumit lucru, să spun 3 calități și așa mai departe. Am vorbit destul de mult despre mine și despre cum gândesc, cum lucrez. Felicitări! Cred, adică dacă ai intrat înseamnă că ai făcut o treabă bună. Fiind și primul interviu, nu cred că te-au afectat emoțiile chiar atât de tare. Cam atât ar fi din partea mea. Da. Dacă ai tu vreo întrebare pentru noi sau dacă vrei să transmiți un mesaj spectatorilor noștri. Da, chiar vreau să te întreb ceva. Vreau să te întreb cum e să asculti atâtea povești destul de diferite, poate, pentru că fiecare om cu care vorbești sigur are o altă poveste. Și cum ți se pare ție chestia asta? Mă, sincer, uite, chiar cum vorbeam înainte de a da record la discuția noastră, eu am avut o experiență de asociație în ISEC Brașov, prin care m-a format și pe mine ca și persoană. Mi-am dat seama că științele economice nu sunt de nasul meu, că vreau să fac chestii în media, vreau să intru în zona asta de comunicare, de publicitate și îmi face plăcere, adică eu la facultatea de jurnalism este o asociație ASC, Asociația Studenților la Comunicare, care mie mi se pare niște omule super mișto, dar dacă ar fi să intru în asociație nu m-aș regăsi. Și prefer așa să expun, să trăiesc oarecum, să văd ce face fiecare asociație în parte. Chiar sunt curios, adică încerc să merg dintr-o zonă într-alta cât mai variată, pentru că e o cultură pe care doar studenții o cunoaștem. Doar noi, cei care am fost în asociații, cei care sunt în facultate, cei care au prieteni în asociații și probabil prietenii ăia zic, băi, iară e la ședință, iară nu iese cu noi la bere, iară nu se joacă cu noi. Știi? Oarecum vreau să scot la iveală o lume ascunsă a studenției. Că toată lumea zice, mamă, te duci la facultate, bei, etc., știi? Dar lumea nu prea vede chestia asta. Și legat de cum mă simt eu, sincer îmi dă o energie super mișto să vorbesc cu fiecare președinte de asociație și să văd așa puțin cam cum sunt ei ca și oameni, cum îi schimbă asociația în sine. Știu cât m-a schimbat pe mine. Ca să-ți povestesc puțin, eu am fost în ISEC timp de 3 ani și un pic. Am început de jos, am fost un membru simplu, timp de aproape un an, am fost într-un schimb de experiențe în Serbia. Acolo am făcut digital marketing, m-am întors, am făcut tot așa un eveniment, Youth Speak Forum în București și apoi am candidat ca și membru de board pe o poziție care trimitea studenți în schimburi de experiențe între 6 săptămâni și 3 luni sau de la 3 luni până la 18 luni, adică experiențe profesionale, gen practică sau internship de la final de facultate, cum au facultățile din străinătate. Și experiența aia m-a făcut pe mine să fiu atât de, nu știu, concis în ceea ce fac, să știu cum să livrez rezultate, să știu cum să vorbesc cu oameni din echipă. Am avut o echipă de 6 oameni când am intrat în mandat, până la recrutarea de primăvară am rămas cu 3, la recrutarea de primăvară am mai luat încă 4, din 4 cu 37 am rămas până la conferința de vară tot 4. După aia, de la 4 s-a ajuns la numărul de 2. În recrutarea de toamnă mi-am luat 10 oameni. Am zis că nu se poate, sunt cel mai mic departament din local. Și am reușit cumva să cresc oameni. Și acum să vorbesc cu voi ca și președinți de asociații, e nu știu, e oarecum un fel de goosebumps. Știi ce zic? Mi-aduc aminte foarte mult de momente din experiența mea. E plăcut, sincer să zic. Pur și simplu, e o plăcere. Mi-aduce aminte de perioadele de atunci.
Îți mulțumesc mult de prezență, Vali. În continuare o să lăsăm pe spectator cu video de prezentare al Best București și îți urez mult succes în ce a rămas din mandat și mult succes în cariera pe care ți-o dorești. Mulțumesc mult și eu pentru invitație, m-am simțit super bine și baftă și ție în continuare. Thank you.